Hai. Uite, el. Coborăm pe aici. Da? El, hai. Hai, privi! Da, lasă pe fetița acum puțin. Hai, vino. Hai. Cine e jos? Cine e jos? Pune mâna cum am zis eu. Pune pe mâinile, hai. Dorm așa, da? Da? Așa. Opa! Unde ești? Haide, o să cobor eu și tu. Da, și tu și eu. Da. Da. Bravo, bravo. Ani, da. Du-te la o parte să nu vină peste tine. Stai. Stai, nu te 1, văd. 2, 3 și... Uite-te la spate. Uite-te la spate. Rania. Rania, uite-te la spate. Hai. Rania, uite spate. Haide, cobor, haide, Rania, hai. Așa. Mai vrei, Rania? Haide, Corina, a început să plouă. Hai, du-te să lăsați copilul, hai, du-te puțin. 1, 2, 3 și... Apa! Halos, gata! Da, Rania, gata! Rania, uite unde e mami. Rania! Unde e mami, Rania? Da cu mama, po! Hai la mami, da. Ce? Gata? Nu mai vrea decât la asta? Nici nu interesează la mine. Vezi că nu vrea la mine. La mic. Rania! Hai sus! Hai, gata? Hai, uite fetița s-a dat, hai să ne dăm și noi. Haide! Hai! Pune piciorul sus. Corina, ridică-te sus, în picioare. Ridică-te în picioare, copilul. Hai, 1, 2, 3 și... Da. Hai că plouă. Pa, Corina. Fă-i pa lui mami. Uite unde s-a dus. În ăla mic. Ăla mic, ha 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 ha. Mic, mic, mic. Rania! Te dai cu mami? Te dai cu mami? Dai cu mami? Corina, du-te la lung, Corina. Du-te la lung. Haide, Rania! Vino, mă! Stai că nu poți să le urci. Stai să nu-i dai dur. Normal. A fost frumos? Hai, hai! Hai. Gata. Nu mai gata, fetița a venit și noi plecăm. Ne ducem la ălălalt, da? Nu mai spune. Ia dă-mi coace, Rania. Vino, vino. Uite rând în tine, papi.
تبكي لأنه فلين. نعم.